putem spune cu mândrie că nu suntem diferiți față de alte țări. Cetățenii României au intrat foarte ușor în sistem. Este o cunoaștere a sistemului larg răspândită printre oamenii acestei țări. 96% dintre cetățeni cunosc, au auzit despre sistem, știu cum funcționează. Deja 50% din cetățenii au și returnat, cel puțin o dată, și iar numărul acesta este în creștere. Vedem o creștere fulminantă lună de lună a colectării de ambalaje, a returnării și colectării ambalajelor din piața din România. Față de exemplu, luna mai, jumătate din colectările pe care le avem în ultimele 7 luni s-au întâmplat în luna mai. Iar luna iunie este într-o explozie continuă. Există un interes major al cetățenilor de a returna. Vorbim aici de sticlă, de materialul plastic, de PET, de doze de aluminiu. Sunt circa 2 miliarde de ambalaje puse pe piață care fac parte cu un ambalaj purtător de garanție, puse momentan pe piață de către producătorii din România. Așteptările sunt să fim undeva la 7 miliarde anual de astfel de ambalaje și deja rata de colectare trece de 40%, ceea ce este o cifră impresionantă. Un alt lucru important care se întâmplă este faptul că toate aceste ambalaje care nu mai rămân pe străzi sau în parcuri natură sunt transformate în materie primă secundară la reciclatori și se întorc în sticlă. Este o economie mare în tot circuitul acesta al ambalajelor și nu numai. Odată că nu mai folosim resurse, nu mai aducem alte tipuri de ambalaje și deșeuri din alte țări pentru producțiile necesare României și se creează locuri de muncă. 100.000 de tone de sticlă produce pe lanț 500 de locuri de muncă. Și o vedem în fabricile noastre, în toate acțiunile și toți partenerii care s-au implicat și care au alocat resurse pentru acest mare proiect. Este un vibe foarte bun. Sistemul necesită ajustări și corecții pentru că este la început. Putem spune că, din experiența altor țări, primele luni, primul an a fost un an al facerii și cu disfuncționalități, cu probleme, cu ajustări și participarea comercianților la acest sistem este de apreciat, efortul lor. Dintr-o dată înțeleg că au un rol major în acest proces și vedem din ce în ce o scară mai mare a colectării. E clar că trendul e crescător și asta nu poate decât să bucure. Pe de altă parte, cu toate eforturile pe care le faceți voi, pe care le face OIREP-ul, pe care le avem astăzi invitate, COIX, toate eforturile pe care le fac toți cei care fac ceva eforturi, noi în continuare, cel puțin doar pentru ambalajul de plastic, noi tot plătim vreo 200 și ceva de milioane de euro anual către Comisia Europeană pentru că nu-l reciclăm. Este acea contribuție de 80 de eurocenți pe tona de ambalaj de plastic, pe kilogramul, pardon, de ambalaj de plastic nereciclat, care înseamnă vreo 275.000 de tone de ambalaj care nu se reciclează. Și asta pentru noi toți ar trebui să fie cel puțin un semn de întrebare. De ce dăm banii ăștia când am putea mai degrabă să facem colectare și reciclare?